Salutare! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Norvegia oferă Ucrainei încă 415 milioane de euro pentru muniție de artilerie. Donald Trump critică Rusia. Ei bombardează ca nebuni acum. Zău, acum critici Rusia, hai să vedem ce să... E chiar curios ce le spune la ruși. Fără ofițeri NATO, a fost lansat un videoclip de la un restaurant din Kryvyi Rog în timpul loviturii Iskander. O să demontăm această minciună pe care au spus-o, au rostit-o cei de la FSB și răstogolită de către Kremlin ca și un adevăr absolut. Peste 20 de noi modele de drone cu fibră optică vor apărea în Ucraina în 2025, spune Zelensky. Pe măsură ce discuțiile de pace se poticnesc, poate Ucraina să mențină linia frontului împotriva ofensivei de primăvară a Rusiei? Este o întrebare, un articol foarte interesant. Norvegia oferă Ucrainei încă 415 milioane de euro pentru muniție de artilerie. Guvernul norvegian alocă 4 miliarde de coroane norvegiene pentru achiziționarea de muniție de artilerie pentru Ucraina prin inițiativa cehă și încă 1 miliard prin Fondul European pentru Pace. Deci, în total, 400, așa cum am văzut, 15 milioane de euro. Aceste sume, aceste fonduri sunt în urma inițiativei cehe de a cumpăra obuze de artilerie pentru Ucraina, inițiativă pe care o cunoaștem. Cehia cumpără obuze din întreaga lume pentru Ucraina. Norvegia a contribuit cu fonduri la inițiativa cehă și în 2024. Premierul norvegian Jonas Gahr Støre a remarcat că aceasta este una dintre nevoile cheie ale armatei ucrainene, motiv pentru care Norvegia își aduce contribuția. Bun, Europa trebuie să-și asume o responsabilitate mai mare pentru sprijinirea Ucrainei și pentru sprijinirea, în special în lupta sa pentru libertate. Contribuțiile noastre la Fondul European de Pace și sprijinul nostru comun pentru inițiativa cehă subliniază faptul că Europa este alături de Ucraina, a spus Storie. Norvegia a susținut anterior achiziționarea de muniție pentru Ucraina de la producătorii norvegieni în cooperare cu alte țări nordice și a transferat de asemenea obuze din depozitele sale, partajând tehnologia astfel încât obuzele să poată fi produse în Ucraina sub licență. Trump critică Rusia, ei bombardează ca nebuni acum. Bă, nebunule, da, până acum ce ai făcut? N-ai știut că Rusia e așa? Așa cum să te credem. Președintele Trump a spus că nu-i place faptul că Rusia și-a intensificat recent atacurile asupra Ucrainei. Adevărul european, cu referire la declarația președintelui american la o întâlnire cu premierul israelian Benjamin Netanyahu în biroul Oval, spune: nu-mi place ce se întâmplă cu bombardamentul, pentru că ei, adică rușii, bombardează ca nebunii chiar acum. El a adăugat că aceasta este o situație foarte proastă. Trump a reamintit de asemenea că Statele Unite negociază atât cu Rusia cât și cu Ucraina în ceea ce privește potențiala reglementare pașnică. Și ne cam apropiem, dar nu sunt mulțumit de toate bombardamentele care au avut loc în ultima săptămână sau cam așa ceva. Este îngrozitor, a spus Trump. Băi, pe bune, deci mi se pare de noaptea minții ce face Trump ăsta, adică mă așteptam la o atitudine mult mai dură. Ieri am tradus un articol: demontarea dezinformării rusești, ofițerii NATO din Kryvyi Rog. Și vreau să vă prezint așa foarte pe scurt, pentru că vă voi lăsa link-ul în comentarii. Ucrainenii spun nu există ofițer NATO și ne prezintă un videoclip difuzat dintr-un restaurant din Kryvyi Rog în timpul loviturii rusești cu racheta Iskander, care a ucis 20 și ceva de oameni și a rănit 80 și ceva alți oameni. Acea crimă de război pe care v-am prezentat-o. Videoclipul de la camerele de supraveghere din restaurantul Rosmarin din Kryvyi Rog a fost publicat online.
Potrivit agresorului rus, pe 4 aprilie, racheta Iskander-M a lichidat 85 de ofițeri NATO. Deci asta era minciuna și dezinformarea pe care rușii o prezentau. Și de fapt, așa cum se vede în imagine, nu erau 85 de ofițeri NATO în restaurant. Deci o minciună rusească demontată încă o dată de către presa ucraineană. O știre foarte interesantă, peste 20 de noi tipuri de modele de drone cu fibră optică vor apărea în Ucraina în 2025, spune Zelensky. De la începutul anului 2025, în Ucraina au apărut peste 20 de noi modele de drone certificate cu sistem de control prin fibră optică, iar 11 întreprinderi și-au început producția. De ce sunt importante aceste drone prin fibră optică? Pentru că ele nu pot fi doborâte ușor prin războiul electronic. Deci asta e singurul motiv pentru care aceste drone în momentul de față sunt folosite atât de ruși cât și de ucraineni pentru a ataca. Ucrainenii atacă, așa cum vedem, ținte legitime, ținte militare și economice, iar rușii atacă populația civilă. Din păcate, populația civilă comițând crime de război, precum cea din Kryvyi Rog, nu cu drone, ci mai rău, cu o rachetă Iskander care are un focus mult mai mare de 10, poate chiar câteva, spre 100 de kilograme focusul unei rachete față de o dronă care are până la 5 kg focus, deci o putere de explozie înzecită. Și președintele Zelensky spune: lucrăm separat la drone cu fibră optică, numai de la începutul acestui an au apărut peste 20 de noi modele. Deja 11 dintre întreprinderile noastre din Ucraina s-au apucat de producția acestor drone, iar sarcina este să atingem cea mai mare scară posibilă de producție și furnizare. Nu pot da cifre concrete, dar anul acesta vom oferi volumul necesar forțelor noastre de apărare. Vreau să mulțumesc tuturor întreprinderilor noastre care sunt implicate, precum și tuturor soldaților noștri, tuturor specialiștilor, tuturor celor care dezvoltă componenta fără pilot pentru armata noastră, pentru toate forțele noastre armate, spune Zelensky. Și acum trecem la ziua 1140 a războiului din Ucraina, la pierderile rusești de la data de 8 aprilie, 1290 de militari, 5 tancuri, 14 vehicule blindate de luptă, 43 de piese de artilerie, 3 lansatoare de rachete, 2 mijloace de apărare antiaeriană pe care rușii le-au pierdut, aceste pierderi rusești, în ultimele 24 de ore. Și aici aveți lista cu toate pierderile rusești din ultimele 24 de ore în paranteză, iar în prima coloană vedeți pierderile rusești de la începutul invaziei. Pe măsură ce discuțiile de pace se potignesc, oare poate Ucraina să mențină linia frontului împotriva ofensivei de primăvara Rusiei? Este un articol foarte interesant în care ni se prezintă toate etapele prin care americanii au încercat prin Donald Trump să negocieze pacea, așa cum știm nu s-a reușit. Apoi etapa acelui acord cu minerale pe care din nou Statele Unite ale Americii n-au reușit să-l semneze cu Ucraina, întâlnirea găzduită de Arabia Saudită. Toate aceste lucruri, în pofida acestor lucruri, forțele ruse continuă să atace liniile ucrainene în fiecare zi peste linia frontului, adică pe civili. În martie, forțele ruse au fost aproape de a împinge complet trupele ucrainene din proeminența regiunii Kursk, pe care Kiev o ocupase încă din august 2024. De atunci luptele au continuat de-a lungul zonelor de graniță, dar în ciuda unei retrageri costisitoare
și uneori haotice din punct de plecare, unitățile ucrainene din zonă au preluat o apărare activă și au împiedicat o descoperire majoră în regiunea Sumă a Ucrainei, situată chiar peste graniță. În timp ce forțele ucrainene au stopat cu succes avansurile rusești în interiorul teritoriului ucrainean, grupul de monitorizare Deep State, înregistrând câștigurile rusești pentru martie 2025, au spus că este la cel mai mic nivel din iulie anul trecut, lucru pe care vi l-am relatat și ieri în materialul de ieri. Pe 27 martie, președintele Zelensky a declarat că Rusia pregătește noi ofensive la scară largă peste granița de nord a Ucrainei și în regiunile Sumy și Kharkiv. Și aici avem întregul articol, o să vă urc linkul în comentarii, un articol foarte, foarte interesant în care ni se prezintă mai multe situații, mai multe tabele. Așa cum vă spuneam, nu pot să vă prezint în întregime, o să vă las un link în comentarii pentru a-l parcurge pentru cei care sunteți interesați. Este prea lung și ar necesita foarte, foarte multă răbdare din partea voastră. Și acum trecem la hărțile analiștilor de la Deep State pentru data de 7 aprilie. Așa cum vom vedea în imagini, au existat niște avansuri rusești, dar nu foarte, foarte consistente. În sud, așa cum se poate observa în ultimele 24 de ore, nu au existat avansuri rusești. Aici este zona Pokrovskului, dinspre 6 spre 7, dimpotrivă, în zona Shevchenko, în data de 6, rușii dețineau această zonă, da, în Shevchenko, în partea aceasta, iar în data de 7, ucrainenii au reușit să elibereze jumătate din această, mai bine de jumătate din această localitate din Shevchenko. Mergem mai departe, în zona Toretsk, să vedem dacă au existat în zona Toretsk modificări ale fronturilor, așa cum se poate observa din imagini, nu apar. O să mărim puțin mai mult pentru a fi sigur că nu sunt modificări în nicio direcție, da, nu sunt. Mergem mai departe, în zona Ceasoviar, iată, zona care multe zile la rând nu au existat niciun avans, iată, în această perioadă n-a existat niciun avans în ultima săptămână, dar dinspre 6 spre 7, de la Ceasoviar mergem mai spre nord, să vedem dacă au mai existat dezvoltări ale fronturilor. Și vedem în această zonă, la sud de Katerinivka, care iată o zonă destul de importantă de 1 pe 3, în jur de 3 km pătrați, cucerite de către ruși, de armata rusească. Aici vedem cu verde înseamnă că ucrainenii au reușit să elibereze niște zone, deci nu le-au permis rușilor să pătrundă în aceste zone, ba mai mult chiar i-au împins înapoi. Și Vovceanscu, care, așa cum vom vedea, nu a avut modificări în ultimele 2 zile. Kursku, care, așa cum vom vedea, ucrainenii s-au mai retras în zona de sud, așa cum se poate vedea pe această hartă, au mai pierdut în jur de 2-3 km pătrați. Bun. Și acum mergem pe repede înainte pe evaluarea Institutului pentru Studiul Războiului pentru 7 aprilie.
Cu principalele știri, Kremlinul continuă să nege legitimitatea guvernului ucrainean ca parte a eforturilor de a pretinde că Ucraina nu este un partener legitim de negociere și de a cere schimbarea regimului ucrainean și demilitarizarea. Oficialii ucraineni nu au raportat niciun atac rusesc cu rachete cu rază lungă de acțiune sau drone în noaptea de 6 spre 7 aprilie sau în timpul zilei de 7 aprilie, după cel mai mare pachet de atacuri ale Rusiei de peste o lună în noaptea de 5 spre 6 aprilie. Probabil și din vor zice trumpiștii că Trump l-a sunat pe Putin sau din cauza faptului că Trump a declarat la Casa Albă, în întrevederea cu premierul israelian Netanyahu, că nu-i plac bombardamentele rusești, știrea pe care v-am prezentat-o mai înainte. Aliații europeni ai Ucrainei continuă să intensifice producția de materiale interne și să abordeze deficitul care inhibă producția de muniție și artilerie. Autoritățile ruse au facilitat probabil eliminarea unei surse din interiorul lor, o sursă proeminentă de pe Telegram, ca parte a eforturilor continue de a reprima spațiul informațional rusesc. Aici avem întreaga știre și aici avem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului pentru 7 aprilie, Kursk, așa cum se vede, Belgorod, da? Avem și în zona Belgorod încă o ofensivă ucraineană, Lugansk, harta Svatove-Kremina, Donetsku, Siversk, Toretsk, Pokrovsk, Velika Novosilka, unde ucrainenii au reușit să elibereze o zonă destul de importantă, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul de astăzi, cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în acest material, să nu ezitați să îl distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Apreciez mult acest lucru.